Salut și bine v-am găsit la un nou joc pe canalul acesta. Acest joc se numește Kick Draw, după cum vedeți. O să începem o nouă serie de Kick Draw. Sper să vă plac, fraților. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Trebuie să desenăm ceva, un șoc electric. O să facem IC line, or marker, or toothpaste, or syringe, IC flashlight, or yoga, IC pliers. holy fuck, nu I merge. have no clue what you are drawing. Un panda. Să facem așa. Un panda. Dresser. Să facem așa. Ceva de genul așa. Mi-am mai dat de teren. Ca și tot așa am făcut, dar nu. Cercă. Ceva de gen așa. Și așa. Niciun desen. Hot air balon. Un balon cu aer fierbinte. Ceva, un fel de parașută. Cam așa ceva. Un balon cu aer cald, zice aici. Aici saci de greutate. Nu ghicit. Goate. Nu le fac ce mai înseamnă și asta, goate. Facem un baston, așa, ceva de genul. O să ajungem în capătul acesta, așa. Goate. Ceva de genul așa. Se pare că e mic, n-am ghicit. Să mai începem o dată. Fork. Ceva de genul așa. Seata tutle. Ceva de genul. Turtle și aici. Holy fuck. Stai să scări. Să facem așa. Scări. Hai bă, frate, nu se vede că scări. Inamic. Să mai facem windmill. Ceva de genul așa arată. Așa și așa. Ce nu ghicește? Pinguin. Ciocul trebuie să-i facem. Să-l facem mai grăsuț. Și
Hai bă, frate, nu e pinguinul ăsta. Pencil, facem un pix. Pencil, nu merge, frate.